Austria are acces la mare? Ei bine, nu la una, la mai multe. Austriecii le spun Zee, lacuri imense, printre munți, unde fiecare clipocit de apă aduce liniște. Zilele încep liniștit la o fermă din Carintia, cu pajiști întinse. Urcăm pe Milstetter Alpe, pas cu pas, până când oboseala se contopește cu admirația. Iar spre seară, la Milstedt-Zee, găsim libertatea adevărată, unde apa lacului te curăță de tot ce te apasă, oboseală, gânduri și griji. Aici, valurile nu vin din larg, ci sunt stârnite de vântul care coboară din Alpi. Asta e Marea Austriei. E o mare între munți și uneori, exact aici, găsești liniștea pe care o cauți la capătul lumii. Astăzi vă povestim despre aventura noastră, care a început liniștit la o fermă din Carintia și s-a terminat cu o baie total neașteptată în lacul Milstetter. Am stat la o fermă agroturistică, unde viața curge încet. Dimineața miroase iarbă proaspătă, iar prin curte se plimbă Oscar, câinele fermei, mereu vesel și dornic de joacă. Pe lângă el, un motanel mic și curios, pe nume Arthur, care pare hotărât să ne fure toate cadrele. Și când l-au găsit acum câteva zile. Nu, aici nu ți-e rău, că aici primești papa bun. Super cazare în Carintia. Cu mică baie și o mică bucătărie. Tot ce ai nevoie. Și aici un spațiu de depozitare închis. Bunul gust și florile peste tot. Gazdele ne-au povestit despre vechiul hambar pentru cereale, pe care l-au transformat în loc de joacă pentru copii. Pe cazare. Totul e autentic, cald, cu suflet, genul de loc unde uiți de griji. Jucam și ping-pong. Am venit la țară, în Carintia. Fermă. Se aud vacile. Altarul frumos. Flori. Aici locuim noi în casa asta. Și aici sunt văcuțele fericite. Ce faceți, mai?
Herzlich willkommen, bine ați venit. Acum am observat, ne-au lăsat și un cozonac. E un pic mai scumpă cazarea asta, pe la 80 ceva de euro. Dar și o bombonică pe pat. Foarte gustos cozonacul, părea așa foarte tare. Așa-i? Da, la gustul e dulce. Simțiți costișoară. Da, și nucă parcă și stafide, văd. Foarte bun. Un pic de ceai. Desert la cină, perfect. Sunet de tălangi de căcuțe în ceas de seară. Plimbare la ceas de seară. Picură un pic. Peste tot în Austria găsim izvoarele astea. E bună? Splendid. Pista de biciclete și de mers pe jos e separată de drum. Și uitați-vă cât de îngrijite pajiștile aici. O buruiană nu este. Also, aber der kleine Lichior de leuștean. Și asta e o premieră. Tag ist ja auch eingestellt worden. Ja, genau. So habe ich ja, genau. Das ist Deci îmi spunea doamna că îi cresc doar pentru carne. Nu, și stau aici în libertate primăvara. Bună dimineața! Din Carintia. Și acum că nu mai sunt musafiri, hai să vă explic ce e la găbănaș. Găbănaș era în ungurește. Aici se țineau cerealele. Și mi-a explicat doamna că are colțurile alea ieșite în afară, să nu poată să intre șoarecii. Dar se ținea cerealele, scuzați-mi găfiturile. Și acum au transformat-o în căsuță de oasă, adică loc de joacă pentru copii la etaj. Și Honesty Bar aici. Iei bere, treci pe caiet și la final plătești. Cărți. Am stat aici la foc, am gustat lichiorul de leuștean. Foarte frumos amenajat. Foarte mult bun gust. Cățilul casei. Și la terasă aici e tot pentru musafiri. Amenajat. În prima dimineață am început cu o alergare scurtă prin valea dintre munți. Aerul era rece, iar pământul era umed încă de la rouă. Nimic complicat, doar bucuria de a te mișca și de a fi acolo. Dimineața pe răcoare. Și că 4 grade mi-a arătat ceas. Azi dimineața la 8. Luna august. Cu ceață. S-a ridicat. Fain. Acum a venit gestionarul și m-a lăsat să intru. Lac pentru noapte, filtrare naturală.
Wow, ce miște! Cum de unde apă? De la fântână. Hidratarea e importantă. Nu, ce răi. Mr. Benoclistul. Dar m-am speriat și de la altă data trecută, tot așa ceva într-o curte. Da, să putem cere un pas de Carintia. Mamă, ce frumos se vede biserica și... Cum, e greu? A fi și o reclamă la piscina naturală de care ziceam. Și care avea și nuferi. A doua zi am pornit spre Milstetter Alpe. Ne doream un traseu de drumeție adevărat, care te scoate din zona de confort, dar îți dă ceva înapoi. Pe marginea drumului, mările de la munte, cum le zic ei, austriecii, Zee, așa-i? Zee e mare. Una după alta, mai trecut pe lângă un lac și apă curată. Lumea se dă pe stand-up paddle. Da, amenajat, fac baie, plajă. O zi așa frumoasă. Noi încercăm să urcăm pe un munte. Am zis să ne oprim, să filmăm și mările de la munte. Noi am zis, la noi toți caută terenuri plate să-și construiască casa. Uite la ăștia. Unde s-a căpățat acolo sus? Barieră, am luat tichet de ieșire valabil până mâine și jos e Marea de la Munte, Milstetter See. Ce e casa de plată, am plătit 9 euro cu cardul. Să sperăm că la întoarcere să fie tot ok. Acolo urcăm sus la munte. Și aici când ne întoarcem, scanăm biletul și am plecat.
Bărcuțele fericite. Și acolo jos e Milstetter, lacul. Minunate cabanele astea. Pe cai că se filmează. Și am pornit. Milstetter Alpii Milstetter. La început totul e ușor. Pădure, poteci late, privelii superbe. Fiecare pas e un mic dialog între efort și libertate. Alergarea de ieri parcă ne-a pregătit corpul pentru ce urma. Greuț la deal. Greu la deal cu boi mici. La multe. Barieră electrică. Să nu treacă animalele, vacile. Și da, scrie că să ai grijă de copii, de câini. Băcuțele fericite. Astea n-au problemă cu orice ca la noi. Stau aici la munte la păscut. Acolo am lăsat mașina, de acolo am pornit și înaintăm. Vremea e perfectă. Pasul vioi. Zbor cu parapantan. Sport aici. Îndrăgit. Munți în depărtare. Lacul. Și ajungem imediat și la cabana Alexander. Alpii Iulieni în depărtare din Slovenia. Și Milstetter. Deocamdată totul e promițător. Așa e? Panorame superbe. Super. Servus. Deci în Austria se folosește servus. La noi în Ardeal. Nu te mai sată, te privește. Am ajuns în Gol Alpin.
Guten Tag, servus. Ia un leagăn panoramic. Și ce frumos spune lumea aici. How is it that you use servus? Well, actually, I use it because I know they use it here. I also don't use it at home. Ah, I'm okay. not from here. Where you come from? Romania. Ah, yes, that's a bit far. And we use servus also. We come from Hamburg. You know Hamburg in Germany, and there we don't say servus. We say moin. Ușor la deal, Da. mai greu la vale. Nu mai avem aceeași condiție fizică ca acum câțiva ani, dar ne revenim. Ani în plus, kilograme în plus. Suntem pe plus. Știi cineva să ne spună, smerișoare sau nu? Seamănă cu afinele, dar roșii, și afinele sunt aici. Cum să dai de afine și să nu faci pauză? Așa e, Laura. Da, ieri am cumpărat din Spar o caserolă mare. Astăzi mâncăm gratis. Apoi, urcușul devine serios. Panta devine tot mai abruptă. Nu e doar o urcare pe munte, e o confruntare cu tine însuți, cu gândurile și limitele tale. Pas cu pas. Pe Milchstädter Alpe, efortul e și meditație. Încă un pic până pe vârful de 2000 și ceva. Lăsăm în urmă Alpii Iulieni, priveliștea spre Alpii Iulieni din Slovenia, lacul și ajungem pe vârf. Vârful Stirvegernock, 2010 metri altitudine. Nu e moldoveanul, dar l-am dovedit, așa -i? Majoritatea vârfurilor din Austria, evident, câte o cruce. Celălalt capăt al lacului, nu știu cât de bine se vede din cauza soarelui. Văile dintre munți și crestele înzăpezite. Am ales muntele ăsta, avusem cu vecinii noștri germani. Ei au fost pe muntele de vis-a-vis, au urcat cu copiii, cu telecabina. Nu știu, deci am dat și cu banul în stânga sau în dreapta lacului și a ieșit de 2 ori în partea dreaptă. Cred că am nimerit-o mai bine. Soarele nu iartă. Corpul începe să simtă efortul și fiecare coamă pare ultima. Dar exact asta e frumusețea, când simți că e greu, dar totuși continui. Sus, liniștea e deplină. Nu mai e nevoie să spui nimic, doar te așezi, respiri și privești lumea de sus. Toată oboseala se transformă în satisfacție. Nici floricele din astea n-am mai văzut. Venim înapoi. Nu, traseu în buclă. Asta e porțiunea de creastă.
Lavra nu e foarte entuziasmată, dar hai să încercăm să cucerim și cel de-al de la vârf. Bucata asta de traseu face parte din Alpe Adria Trail. Reunește mai multe lacuri. Cred că vine și de la Marea Adriatică. Poate face în mai multe zile. Povestea mămăilor de piatră. Era ceață, oamenii nu prea reușeau să rămână pe traseu și de aici obiceiul de a pune mămâi pe piatră. Sunt și la noi retezat, păgărași, le-am văzut peste tot. Încă un pic și ajungem pe vârf. În Bucovina am mai văzut ceva similar. Și al doilea vârf pe ziua de astăzi. Palfenoc, greu de pronunțat. Carintia, 2099. Ghețare din Alpi, cale de dispariție. Ai pornit aer condiționat? Jos în vale erau 25 de grade, aici bate un vânticel. Victoria. Dize, tot dize. Nu știu. La vale. Traseele sunt marcate toate cu roșu, alb și roșu, la fel și în Tirol. Și numere, au numere. Sunt evidente, nu te pierzi. Văile astea faine. Marcajul. Dar genunchiul? Nu. Ce a fost mai greu a trecut. Cremă protectoare de buze, cremă de protecție solară. Ia zi, cum a fost? Ce pățit la genunchi? Nici nu mi-am dat seama. Să mă fi zgâriat în un gard din ăla. Mai departe. Dau mic. Și pe acolo, pe undeva ar trebui să ne întoarcem.
de Popas. Alpii Iulieni. Vedem astăzi acum e mai bună lumină. Da, așa mi-arată pe hartă că suntem bine. Și da, acolo în față e Slovenia. Garduri electrice se țină pacile de pășunea privată și până în vârful muntelui erau trase așa gardurile scăzute. Și în depărtare mă refeream că acolo e Slovenia, Alpii Iulieni. Na bun, 3 ore, am făcut toată bucla, la mine pe ceas 10 km, la ora 7, folosim Organic Maps, care se pare că am fură la cântar și zicem o medie de, face media 10 cu 7, împărțit la 2, 8 km jumate. Pauză de plimbare, Millstatt am See. Să vedem dacă am nimerit un Hallstatt similar cu Hallstatt. După masa ne prinde jos în orașul Millstatt am See. Un oraș elegant, cu o promenadă frumoasă, dar sincer ne așteptam la ceva mai aproape de Hallstatt. Frumos, dar fără acel wow de poveste. Unde am ajuns? Stiftsmuseum. La noi în Ardeal, la știfturi. Ce înseamnă știfturi în Ardeal? Chestii mai puțin profi. Cum ziceam, Marea de la Munte. Deci avem vapoarele. Vile vechi din 1900. Zice la ora că are un aer așa cu Sinaia. Totuși că e diferită.
Și totuși, puțin mai departe am descoperit ceva neașteptat. Un camping pe malul lacului cu o plajă amenajată ce are două zone, una textilă și una FKK. După ora 18 barierele dispar. Și odată cu ele și hainele, evident, am mers în zona FKK fără costume de baie, pe care oricum nici nu le aveam la noi. După ziua de efort, senzația de a intra goi în apa plăcută a lacului a fost pur și simplu perfectă. Nu pentru că e altfel sau tabu, ci pentru că e natural. Pentru că uneori ai nevoie să lași tot, hainele, oboseala, grijile, graba și să te bucuri de moment. Încheiem ziua cu sentimentul simplu că viața e mai frumoasă atunci când o trăiești, nu când o planifici. Fericirea e atunci când nu mai porți nimic care să te apese. Nici haine, nici griji. Atât de simplu. Fata de la recepție ne lăsa să intrăm, să vedem cum e campingul. Ăștia știu să trăiască bine. Asta e priveliștea din camping. Am intrat să vedem. Pe viitor poate ajungem și aici. Parcele generoase, 70 de metri pătrați. Partea din jos a campingului, care e mai apropiată de drum, e pentru textiliști și partea de sus pentru dezbrăcați. Evident, de acolo nu se poate filma.